Salutare, prietene! Astăzi vom vorbi despre sfătuitori, despre consilieri. Să fii atent cu cine te sfătuiești. Ăsta un exemplu simplu. Vrei să faci o afacere online? Pe cine întrebi? Întrebi vecinul de la 3 care e zugrav? Doamne ferește, nu că n-aș vrea să fiu înțeles greșit, meseria de zugrav e o meserie nobilă de care mulți ne bucurăm. Da, sau întrebi un specialist în online. Deci, foarte mare importanță cu cine te sfătuiești. Gândește-te, fă-ți o listă, dacă vrei să ai succes în orice ai face, prima dată fă o mică cercetare. Vezi care sunt persoanele care fac deja lucrul ăsta și pe care aș putea să le întreb. Bun, acum poți să spui, nu pot să-l întreb pentru că ăla face deja de mult timp și e foarte sus, e mai sus decât mine. Ok, nu e niciun fel de problemă. Nu poți să-l întrebi, nu e nimic. Urmărește-i pagina, vezi ce a scris, vezi ce articole scrie, vezi dacă are vreo carte, citește-o. Și așa poți să-ți faci o idee dacă meseria la care tu te gândești sau pe care ai dori să o faci se pliază pe resursele tale și pe cunoștințele tale. Deci cam asta e cu cine te sfătuiești. Spunem cu cine te sfătuiești ca să spun cine ești. Nu? Cam asta e, prieten drag, pentru astăzi. Nu uita, abonează-te, dă click în jos la clopoțel, abonează-te și ai să primești informație cu adevărat de valoare. Pe curând! Ceau!